bună, eu aici am pregătit astea, ca să facem o căsuță, mini-căsuță, pentru că e prea ușor. Da, în prima trebuie să schimbăm lucrurile. Așa. Așa. Dar ce să spun, ce da bine. Hai să le punem repede. Eu trebuie să pun aici ăla. Să vă arăt rezultatul. Bine, am făcut aici. După aia trebuie să mai aduc, că credeam că numai 4, uite acolo este una. Pentru că îmi trebuie și asta să se schimbe altcumva. Voi încerca să punem cumva. Bine, am făcut după asta, trebuie să pun aici sus. Da? Nu vreau să primit, să mă sus și să pun altfel. Bine, am pus-o. Am putut să plec în polo ca să aduc niște lucruri. Bine, am adus astea, după asta trebuie să le punem. Trebuie să le pun acolo sus cumva. Să vedem dacă putem. Trebuie să ne ținem ca să punem. Corect. Bine, am așa încerc să pun corect. Uite, a mers. Nu a mers, dar trebuie să pun cumva mai cool, cumva. Hai să le punem prin burtă. Hai să luăm și asta de jos. Bine, punem asta, ca să se potrivește cam. Nu, asta nu e cam bună. Așa facem. Cum o pun așa? Nu, am ușor pun cumva. Bine, am pus-o. Și cum o pare? E prea mare, da? Bine, trebuie să încercăm să... Da, nu trebuie să o facem mai mică? După asta trebuie să punem așa. Trebuie să mai punem la fel, așa sus. Uitați, vedeți? Punem și aici, așa. Uitați, vedeți? Nu se lipește. Uitați, am un joc bun. Bine, am pus și aici va intra omul, da? După asta să mai găsesc aici câte. La fel, 1, 2, 3, 4, doamne. Bine, am mai aranjat așa. Și am aici să trebuiască să pun ceva, am și vă arăt fix de ăstea. Vedeți? De ăstea care le-am pus așa. Aici să trebuiască să le punem, este primul, după asta să le aducem. Dar de astea doar îmi trebuie două. Uitați, de astea. Bine, le-am pus, vedeți cum arată, e frumos. Am unul și punem lucruri. Păi, într-adevăr, nu spun asta, da? Vedeți că nu spun asta, da? Eu am înțeles. Toți să tacă, pentru că la mine sunt... Da. După asta trebuie să luăm un televizor. Nu de ăla, pentru că trebuie să luăm și scaful. Pentru ăla. Cred că vom găsim de perete. Am ceva, am schimb. Că doare. Doare. Hai să luăm și acum. La mine nu te ajută, așa că hai să luăm. Ne dăm o bancă, credem că... Hai să vedem care avem. Hai să luăm televizorul și să punem normal, am să plecăm. Și facem o formă să țineți. Oh. Bine, după asta trebuie să fie... Asta ne zice. Aici avem zare, că ne găsește la cap. Bine, la cineva care mi-a enervat tare. Și hai să punem televizorul. Normal. Da. Vedeți? Și așa te ține și hai să găsim ceva. Și asta. Bine, că am trecut 7 minute, ok, hai să facem repede. Aici, vedeți cum am făcut gardul, pe aici intrați, dar masa așa de în cale. Bine, am pus-o mai aici ca să nu șade în cale. Când intrați așa, este și aici nu trebuie să fie așa, bine? Aici încă n-am terminat, va trebui să punem altceva. Ce frumos e. Eu nu apte și așa pe scaun, doamne. E timpul să mă culc. Bună dimineața! Oh, e dimineața, poți face casa? Mulțumim, cum ai vorbit despre Bine, spune că îmi zice ceva de mâncare. Unde e putem pune pe masă? Dar o să te minerar și ce pe mine stajă. Și uitați de sepul de dimineața care trebuie, da? Băutura asta, hai să le punem la fel. Așa, și la urmă, și gata așa.
Putem să punem erbuța asta pentru a se iezi în casă. Dacă așa o punem aici. Mai pune-te bravo. Și rezultatul la casa mea. Și uitați casa cum arată, e foarte drăguță și am făcut-o chiar singură. Dacă v-a plăcut acest film, nu uitați să dați like și să puneți subscribe.